Salutare, sunt Andrei și acesta este user review-ul pentru PlayStation 4 Pro. M-am jucat consola mai bine de o lună, iar acestea sunt opiniile mele. În primul rând, încep până a spune că este cea mai bună consolă de pe piață la ora actuală. Acum, voi vorbi despre design și construcție. Primul lucru pe care îl veți observa este aspectul de Big Mac, dar lăsând gluma deoparte, este cu doar 20 de milimetri mai lată decât PlayStation 4 normal. Bun, cântărind undeva la 3,3 kg. Sony a adus îmbunătățiri minore, dar de efect, cum ar fi piciorușele de suport care acum sunt în forma butoanelor de pe controller. Cerc, pătrat, X, triunghi, care, cum spuneam, sunt de efect, mai ales dacă țineți PlayStation-ul în standul special. Butonul de pornire este acum fizic, dar și cel de eject. Acum, vorbim despre porturi și conexiune. S-a mai adăugat un port de USB 3.0 în spatele consolei. S-a menținut ieșirea audio optică, care este prezentă la varianta de PlayStation 4 normal, dar nu și la varianta Slim. HDMI 2.0 acum înlocuiește vechiul 1.4 pentru a permite randarea în format 4K și Wi-Fi-ul a fost îmbunătățit primind și frecvența de 5 GHz sau AC, cum mai este cunoscută. Noul controller DualShock, varianta 4 2.0. Modificările sunt incrementale, dar binevenite. Butoanele sunt gri și mate, oferind puțin contrast, dar și ceva mai multă rezistență pentru gamerii înrăiți cărora le place să joace acum foarte mult Injustice sau Mortal Kombat. Touchbar-ul de asemenea are acum un light bar pentru a-ți da seama în jocurile multiplayer cu ce culoare joci. Bunătățiri minore, dar binevenite, cum am mai menționat. Ca și specificații și performanță, PlayStation 4 Pro vine acum cu un procesor Jaguar de 8 nuclee tactat la 2,1 GHz. Este un upgrade minor în comparație cu placa grafică de la AMD de 4,2 teraflop, necesar randării în 4K a conținutului. De asemenea, vine și cu 8 GB de DDR5, folosiți mai mult în jocuri și aplicații mai intense, și 1 GB de DDR3 care este folosit de sistem. În același timp, are și un hard disk de 1 TB, de 5200 de rotații pe minut. 5200 de rotații pe minut. Sony, serios. Dar are un conector SATA 3 și puteți conecta un SSD pentru a avea acei timp de încărcare mai buni în jocuri. Vine cu HDR, adică High Dynamic Range, și 4K, care vă vor ajuta, dacă aveți televizoare 4K, să redați un conținut mult mai frumos. Dar toate acestea depind de cum vor dezvoltatorii să folosească noua putere a PlayStation 4 Pro. 4K-ul este obținut ori prin checkerboarding, ori prin scalare 2D. Foarte puține jocuri vor fi rulate la 4K nativ. Dacă tot vorbim de jocuri, hai să vorbim de gameplay. PlayStation 4 Pro poate rula toate jocurile de pe PlayStation 4, dar nu toate jocurile de pe PlayStation 4 vor primi patch-uri pentru PlayStation 4 Pro. Deocamdată sunt în jur de 30 de titluri updatate pentru varianta Pro, urmând ca în timp să mai fie updatate și alte titluri. Pe un TV 4K HDR totul se vede mai frumos, mai clar, dar asta e normal până la urmă. Ce se întâmplă însă când ai un TV Full HD? Ei bine, aici diferențele sunt prezente, dar nu au un impact așa de mare. Jocurile acum randând și la 60 de cadre pe secundă în Full HD. Ca și pe PC poți să-ți alegi rezoluția. Ce pot spune că HDR-ul face o diferență reală în jocuri, deoarece redă imaginile mai bine, mai frumos. În unele jocuri poți să-ți alegi să joci la 4K, 4K HDR, Full HD cu 60 de cadre pe secundă sau Full HD cu mai multe detalii. În Infamous First Light, Uncharted 4, Modern Warfare sunt destule titluri care acum te lasă să-ți alegi pur și simplu rezoluția la care joci, ceea ce este un plus binevenit. Dar totuși să ne amintim, este o consolă și face o treabă foarte bună în randarea jocurilor. Dacă ești totuși consumator de media, așa cum sunt și eu, acum ai Netflix și YouTube care randează în 4K și eu personal sunt un mare consumator și de Netflix și de YouTube și pot să spun că mă uit tot timpul și mai ales că îmi plac imaginile să fie cât mai crispy. Dacă ai un Blu-ray Ultra High Definition sau ai o colecție întreagă de Blu-ray-uri Ultra High Definition, ei bine, nu ai opțiunea de a reda UHD.
aceasta fiind un pic cam omisă de Sony, argumentând că mare parte a conținutului 4K se mută în mediul online. Ceea ce este adevărat, dar doar pe jumătate. Ei bine, zvonurile spun că în curând va fi disponibilă și această opțiune pentru un update de a da CD-uri, Blu-ray-uri care au format 4K și de pe PlayStation, după ce vândei destule Blu-ray-uri standalone. Ca și concluzie, dacă ai deja o consolă PlayStation 4 sau PlayStation 4 Slim, ai un televizor Full HD, e bine, nu se merită upgrade-ul. Păstrați-vă banii pentru altceva. Eventual investiți într-un televizor 4K înainte să investiți într-o consolă nouă, deoarece și PlayStation 4 și PlayStation 4 Slim beneficiază acum de HDR, da? Până update-ul acela de software. Și acolo se vede diferența reală, nu neapărat în rezoluție, dar în posibilitatea de a randa conținut HDR. Dacă nu ai nicio consolă sau dacă pur și simplu vrei să ai ultima consolă de pe piață, care din punct de vedere al performanțelor, atunci alegerea e foarte simplu. PlayStation 4 Pro este pentru tine. Și pentru prietenii tăi și pentru familia ta și în general pentru oricine. Este pentru voi. Și cam asta ar fi tot. Dacă v-a plăcut videoul, lăsați un coment, un like, dați subscribe și dacă vreți să citiți recenzia mea scrisă, mai detaliată, puteți să accesați linkul din descriere. E bine, știți ce să faceți. Zdrobiți butoanele de jos, da? Ok? Zdrobiți-le. Apăsați-le, nu, serios. Apasă la acolo. Mersi. Ciao. Și ne vedem în clipul următor.